Irmãos, ontem nós falámos sobre o sucesso. Lembram-se? Ieri am vorbit despre succes. Aduceți aminte? E vimos que eram necessários 5 passos para o sucesso, 5 áreas em que o consultor tem que estar preparado. Și vă aduceți aminte că erau 5 pași în care consultorul trebuia să fie pregătit. Lembram-se quais eram essas 5 áreas? Vă amintiți care sunt acele 5 domenii? Sim. Físico, psicológico, intelectual, técnico. Físico. Muito bem. Lá atrás, alguém se lembra quais são as 5 áreas ontem que nós falamos? Își aduce aminte? Então, Spirituală, intelectuală, psihologică, e física. Muito bem. São bons alunos. Sunteți elevi buni. Sabem que nós em Portugal, como eu vos disse ontem, nós temos mais ou menos 50 consultores. După cum am spus și ieri, în Portugalia sunt 50 de colportori. Consultores com mais sucesso, outros com menos sucesso. Colportori cu mai mult succes sau cu mai puțin. Mas acima de tudo, o que nós pretendemos em Portugal Dar mai presus de tot, ceea ce încercăm noi să facem, é que os consultores estejam verdadeiramente comprometidos na missão. este ca colportorii să fie cu adevărat pentru misiune, să fie implicați total în misiune. Como eu vos disse, a esmagadora maioria dos consultores em Portugal Majoritatea colportorilor din Portugalia são consultores a tempo inteiro. sunt colportori cu normă întreagă. Mesmo Ellen White, no livro Consultor Evangelista, Chiar Ellen White, în cartea sa Colportorul Evanghelist, nos diz que quando nós abraçamos o ministério da comportagem evangélica, ne spune că atunci când îmbrățișăm colportajul evanghelist, o devemos fazer a tempo completo. trebuie să facem cu timpul întreg, cu normă întreagă. Os consultores em Portugal Colportorii din Portugalia são determinados objetivos. sunt determinați de obiective. Todos eles têm objetivos a atingir mensalmente. Toți dintre ei au de atins anumite obiective lunare. Há um objetivo mínimo que eles têm que atingir. Este un obiectiv, o normă minimă pe care ei trebuie să o atingă. Se não o atingem, Dacă nu o ating acea normă, porque se dedicam a outra tarefa, pentru că fac altă treabă, descem de nível. coboară nivelul. Nós em Portugal temos várias categorias de consultores. În Portugalia sunt diferite categorii de colportori. Um consultor a tempo inteiro Colportor cu normă întreagă. é um consultor acreditado. Este un colportor acreditat. Um consultor que não é a tempo inteiro Un colportor care nu lucrează cu normă întreagă. é um consultor autorizado. Este un colportor autorizat. Lógico, logo, Apoi, um consultor a tempo inteiro acreditado un colportor cu normă întreagă acreditat tem uma área de trabalho mais alargada, are o zonă de lucru mult mai largă, trabalha com todos os materiais, lucrează cu toate materialele, enquanto que um consultor em part-time în timp ce un colportor cu jumătate de normă tem uma área mais pequena are o área mult mai restrânsă e não trabalha com todos os materiais. și nu lucrează cu toate materialele. É assim que nós fazemos em Portugal. Așa facem noi în Portugalia. Não sei como é aqui, nem me interessa. Nu știu cum e, ceea ce nu mă interesează. Apenas me pedem para partilhar, porque vários consultores me pediram para explicar como é que nós trabalhamos em Portugal. Am vrut doar să vă împărtășesc aceste detalii, pentru că mulți colportori și-au pus această întrebare. Uma coisa é verdade, ou estamos comprometidos a 100% ou não estamos. Un lucru este sigur, ori suntem devotați 100%, ori nu suntem. E já me percebi que mesmo aqui com os irmãos da Roménia, Și am înțeles aici împreună cu voi há muitos que não trabalham em full-time. că sunt mulți colportori care nu lucrează cu normă întreagă. E com certeza que seria também da vontade da direção Și bineînțeles că este împreună cu decizia departamentului que de alguma forma nesta convenção că într-o formă sau alta în această convenție pudessem tomar uma decisão com o Senhor să puteți lua o decizie împreună cu Domnul. para que se pudessem entregar completamente este ministério. Ca să vă puteți devota în totalitate acestei misiuni. Por isso, oro ao Senhor De aceea mă rog lui Dumnezeu para que o seu Santo Espírito
parte. Astăzi vom continua cu tema noastră. Como é que nós podemos retirar sucesso do insucesso? Cum am putea noi să obținem succes din E hoje vamos falar de uma palavra que eu não gosto e que provavelmente vocês também não gostam. Și am să vă vorbesc despre un cuvânt care mie nu-mi place și poate că și vouă la fel nu vă place. Que é a palavra não. Care este cuvântul nu. Alguém gosta da palavra não? Cui place cuvântul nu? Gosta? Não? Ninguém gosta da palavra não, mas um comportor Nimănui nu-i place cuvântul nu, dar un colportor tem que aprender a gostar da palavra não. trebuie să învețe să-i placă de cuvântul nu. Porque a palavra não é aquela que nós ouvimos mais vezes. Pentru că acest cuvânt este ce auzim cel mai des. Não é verdade? Nu e așa? Se nós não gostamos da palavra não, Și dacă nouă nu ne place de não vamos reagir bem à palavra não. nu vom reacționa bine la acest cuvânt. A maior parte das pessoas nos diz não. Majoritatea persoanelor ne zic că nu. E nós temos que aprender a gostar dessa palavra, Și nouă trebuie să ne placă de acest cuvânt, tentar dessa palavra tirar aspectos positivos să scoatem aspectele pozitive e que nos permitam vencer e obtê-lo sim na entrevista seguinte. și să ne obțină, să ne ajute să obținem ceea ce este mai bine pentru următoarea întâlnire. Há um provérbio japonês Este un proverb japonez que diz o seguinte: care zice următoarele. a árvore que aprofunda as suas raízes na terra não teme o vento. Copacul care își adâncește rădăcinile în pământ nu se teme de vânt. Um provérbio interessante. Un proverb interesant. Compreendem o significado deste provérbio? Înțelegeți semnificația acestui proverb? O que é que isto quer dizer? Ce vrea să spună? Ce vrea să spună acest proverb? Dacă Da. Dacă ești bine de pregătit, dacă ești bine pregătit, nu te temi de norma de 8 ore. Sabem que um dia houve. Isto é uma história. É uma história. Am să vă povestesc o istorie. Houve um diálogo entre o vento e o sol. A fost un dialog între vânt și soare. E eles discutiam entre eles qual era o mais forte. Și discutam între ei care era cel mai puternic. E o vento disse: eu sou mais forte que tu. Și vântul zicea, sunt mai puternic decât tine. E o sol disse: não, eu sou mais forte que tu. Și soarele zicea la fel. Nu, E eles eu sunt começaram cel mai a puternic. discutir um com o outro qual era o mais forte. Și au început să cerce între ei care era cel mai puternic. Então no caminho surge um velhinho Și pe drum apare un bătrân com um capote cu un halat e o vento lhe disse: agora vou-te provar que sou eu o mais forte. și vântul spune, acum am să demonstrez că eu sunt cel mai puternic. Eu vou soprar o meu vento com tanta força que tu vais ver que o capote daquele velhinho vai voar. Am să suflu atât de tare încât acel halat al bătrânului va zbura. Então o vento começou a disparar com toda a força Și atunci vântul a început să sufle cu toată puterea e quando aquele velhinho começou a sentir o vento, și când acel bătrânel a început să simte vântul mais se agarrou ao seu capote și a strâns mai tare capotul com toda a força, cu toată forța, encolheu-se s-a e strâns segurou-se com toda a força no capote a abrigar-se do vento. și s-a asigurat în halat ca să se protejeze de vânt. Até que o vento desistiu. Până când vântul s-a oprit. Então o sol Și apoi soarele apareceu, a ieșit, sorriu a zâmbit e o velhinho tirou o capote și bătrânelul și-a dat jos halatul. e fez o seu caminho. Și și-a continuat drumul. O que é que nós podemos compreender daqui? Ce putem învăța de aici? Que ninguém nos atende através da força. Nimeni nu ne poate atinge prin forță. Aquele velhinho não cedeu à força do vento, Acel bătrân a fost pus în fața forței vântului. mas cedeu ao sorriso do sol. Dar când soarele a Porque zâmbit, quando o sol sorri, nós ficamos com calor. atunci când soarele zâmbește, noi Por isso, nós nunca conseguimos impor as nossas ideias aos outros, de aceea noi nu reușim să ne spunem ideile altora, a não ser que, doar dacă, como o sol, ca și soarele, o façamos com carinho o facem cu căldură e de uma forma positiva. și într-o formă pozitivă. Mesmo assim, muitas pessoas nos dirão que não. Chiar și așa, unele persoane ne zic că nu. Não é uma palavra que
Vamos ser sinceros. Haideți să fim sinceri. Desanimamos e vamos para casa? Ne descurajăm și mergem acasă? Ficamos tristes com a pessoa? Suntem supărați pe acea persoană? Cam suntem. Hã? Cam suntem. Să fim sinceri. Somos. É muito importante. Sabem que, como eu vos disse já ontem, a visita do comportor, o comportor é um enviado. Cum am spus și ieri, controlorul este un trimis. E o comportor, quer venda ou não venda, Controlorul, chiar dacă vinde sau nu vinde, tem que ter noção trebuie să aibă noțiunea que é um enviado do céu. că este un trimis de către cer. Quer venda ou não venda, Chiar dacă vinde sau nu, quer suscita ou não interesse, chiar dacă nu trezește interesul, tem que a sua passagem, a sua visita ser algo positivo para aquela pessoa. vizita lui trebuie să fie pozitiv, trebuie să lase ceva pozitiv în urmă. Ninguém nesta profissão põe em dúvida que ser capaz de superar os maus efeitos da rejeição é vital para o êxito. În această profesie, nimeni nu pune la îndoială că a face față efectelor negative ale respingerii este vitală pentru succes. Por isso, meus irmãos, nós temos que aprender a gostar do não. De aceea, frații mei, este bine să învățăm să ne placă de nu. E não é fácil. Și nu e ușor. Eu vou partilhar convosco uma experiência que se passou comigo. Am să vă împărtășesc o experiență care s-a întâmplat cu mine. Uma experiência negativa. O experiență negativă. Porque com certeza todos vocês também têm experiências negativas. Cu siguranță fiecare dintre noi avem experiențe negative. Alguns anos atrás eu estava trabalhando numa cidade, Acum câțiva ani lucram într-un oraș, visitei um escritório am vizitat un birou e o chefe do escritório deu-me autorização para visitar as diferentes pessoas nos diferentes escritórios. și șeful acelei clădiri a dat o ordine să fie vizitate toate birourile din acea clădire. E quando comecei a trabalhar, entrei numa sala Și când am început să lucrez într-o onde cameră, estavam duas pessoas a trabalhar, duas senhoras. unde erau două persoane care lucrau, două femei, E o chefe tinha-me dito para falar com uma de cada vez. și șeful mi-a spus să vorbesc cu fiecare în parte. Não falar com as duas ao mesmo tempo. Să nu vorbesc cu amândouă în același timp. Uma estava ali e outra estava aqui. Una era într-o parte și una în cealaltă. Claro que um comportor, quando entra, Bineînțeles că atunci când un conductor intră, normalmente nos deixamos levar pela primeira impressão. bineînțeles că ne lăsați conduși de prima impresie. Com quem é que havia de falar primeiro? Cu cine să vorbesc prima dată? Porque nós sabemos Pentru că noi știm que se uma pessoa, a primeira, compra, și noi știm că dacă prima persoană cumpără, de alguma forma influencia a outra. într-o formă sau alta influențează și pe cealaltă. Também é assim aqui, não é verdade? E așa și aici, nu-i așa? Em todo lado. Em todo lado. Se uma diz que não, Dacă una zice că nu, há mais possibilidades para a outra dizer que não. sunt mai mari posibilități ca și cealaltă persoană să zică E nu. diante de mim estavam duas pessoas diferentes. Și în fața mea erau două persoane diferite. Ali estava eu rapidamente tive essa visibilidade. Rapid am văzut, Estava ali uma senhora bem vestida, era acolo o doamnă bine îmbrăcată, muito bem arranjada, foarte bine aranjată, com muito bom aspecto. cu aspect foarte bun. Deste lado estava uma senhora muito humilde, În partea asta era o femeie foarte umilă, meia desconsolada. un pic neglijentă. E perante aquele cenário, e querendo eu ter uma resposta positiva, În acest scenariu, căutând să am un răspuns pozitiv, me dirigia àquela senhora que aparentemente me parecia melhor. și m-am îndreptat spre acea femeie care aparent arăta mai bine. E comecei a apresentar os materiais. Și am început să prezint materialele. Foi muito atenciosa, A fost foarte atentă, mas adiou a sua resposta. dar mi-a dat răspunsul ei. Disse que de momento não estava interessada. Pe moment, mi-a spus că pe moment nu era interesat. E claro que eu comecei logo a pensar, logicamente, se esta senhora que parece que tem possibilidades não comprou, Și bineînțeles că am început să mă gândesc că dacă această persoană care pare că are posibilități nu a a cumpărat, outra senhora que é mais humilde, cealaltă persoană care e mai umilă, ouvindo o não desta, auzind respingerea também não vai querer.
quando esta senhora me disse que não, Și eu atunci când această femeie a zis că nu, rapidamente fiz este raciocínio imediat am făcut o e resuscitare ia-me embora. E ia sair da sala. E saí da sala. și mă întorceam ca să ies din sală. Quando eu vou abrir a porta para sair da sala, Când am deschis ușa ca să ies din cameră, aquela senhora dali chama-me. acea femeie din partea cealaltă m-a chemat. Ela tinha ouvido a conversa. A auzit conversația. E ela me faz assim uma pergunta muito amena. Și ea a făcut o întrebare, a pus o întrebare foarte temătoare. Ela disse-me o seguinte: A zis următoarele. será que eu posso comprar? Oare eu aș putea să cumpăr? Foi a maior vergonha que eu passei na minha A vida. fost cea mai mare rușine care am avut în viața mea. Porque fiz uma coisa terrível. Pentru că am făcut un lucru groaznic. Medi as pessoas pela sua aparência. M-am uitat la persoane după aparența lor. E nós não podemos fazer. Și noi nu putem să facem asta. Claro que eu lhe disse, a senhora, desculpe, Și bineînțeles că ea a zis să-mi cer scuze, doamnă. eu ia ter ali um contacto, Uh, ia fazer outra entrevista, M-am dus să fac alt interviu. e que a senhora estava muito ocupada, Cum doamna era foarte e ocupată. depois ia cá regressar para falar consigo. Și după aceea mă voi întoarce să vorbesc cu dumneavoastră. A senhora comprou uns livros, Doamna mi-a cumpărat cărțile. foi muito simpática. A fost foarte drăguță. Mas muitas vezes, irmãos, eu corri esse risco e penso que nós às vezes também o possamos correr. Și eu de multe ori am avut acest risc. Dar Quantas vezes eu vou fazer apresentações às escolas, de câte ori fac prezentări la școală, apresentar às professoras, le prezint profesorilor. e agora aprendi que tenho que apresentar às empregadas Și acum am învățat că trebuie să le prezint angajaților e às cozinheiras. și celor de la bucătărie. E às vezes as professoras não compram. Și de obicei profesorii nu E cumpără. as empregadas compram. Dar angajații cumpără. E às vezes ninguém compra, mas as cozinheiras compram. Și uneori nu cumpără și doar cei de la bucătărie. Nós nunca podemos, nem devemos medir o interesse das pessoas. Niciodată nu ar trebui să ne băgăm peste interesul persoanelor. A nossa vocação é ir a todo lado. Vocația noastră este peste tot. Às vezes eu tenho computadores em Portugal que gostam só de fazer determinado trabalho. În Portugalia am câțiva confortori care place să facă doar anumite. Só gostam de falar com médicos, Le place să vorbească doar cu medici, outros com professores. alții doar cu profesori. Mas o que é verdade Dar ce este adevărat é que os comportadores de sucesso este că colportorii de succes são aqueles que falam com toda a gente. sunt cei care vorbesc cu toată lumea. São aqueles que não têm problemas e falam com todos. Acei care nu au probleme și vorbesc cu toți. Uma ocasião eu estava com um comportador a trabalhar numa zona de montanha, em Portugal, Am avut o experiență cu un colportor care lucra în zona de munte e ele me levou a um posto da polícia. și el m-a adus la un post de poliție. Ali expus ao comandante qual era a nossa intenção. I-am spus comandantului care era intenția noastră. Eu falei dos nossos materiais. Ne-am vorbit despre materialele Ele gostou noastre. bastante, El i-a plăcut destul de mult. comprou para ele. A cumpărat pentru el. E depois eu lhe pedi se era possível falar com os soldados. Și eu i-am spus dacă mi-ar plăcea să vorbesc și cu ceilalți. E ele me disse: não, não vale a pena. Și el a zis, nu are rost. São homens que ganham pouco dinheiro. Sunt oameni care câștigă foarte mult. São homens sem cultura. Sunt oameni fără cultură. Mas eu lhe disse, Dar eu i-am spus, ser capitão, domnule capitan, eu pelo menos gostava de falar com eles um bocadinho. mie totuși mi-ar plăcea să vorbesc cu ei un pic. E ele disse: se você insiste, Dacă vreau să insistați, eu vou mandar-os chamar todos. mă duc să-i chem pe toți. Eu pensava que seriam bem uns 15 ou 20 homens. Mă gândeam că o să fie în jur de 15-20 Ele levou para uma sala, și m-a dus într-o sală, metade desta, jumătate din asta, e os homens começaram a chegar. și oamenii au început să vină. E quando eu vi tanta gente, Când am văzut atâta lume, naquela sala ficaram 90 homens. în acea sală au intrat 90 de persoane. O que fazer com tanta gente? Ce să fac atâta lume? Normalmente, quando eu vou a essas instituições, De obicei, când merg la instituții, eu tenho um bonequinho que é um bonequinho fumador, não sei se vocês conhecem. am o păpușă care este o păpușă fumătoare. Conhecem? E eu perguntei àqueles homens dali quem é que fumava. Și am întrebat pe acei oameni cine de aici fumează. Muitos deles levantaram o braço. Mulți dintre ei au ridicat mâna.
E realmente eram homens sem cultura. și, într-adevăr, erau oameni fără cultură. Quando eu lhes perguntei quem fumava, eles todos ainda brincaram comigo. Și când i-am întrebat cine fumează, ei au început chiar să glumească cu mine. Mas eu lhes disse que queria fazer um teste. Dar eu le-am spus că vreau să vă fac un test. E pedi a um para vir à frente. Și le-am cerut să vină în față. Pedi-lhe o maço dos cigarros. Le-am, Os cigarros, pedi-lhe os cigarros. le-am cerut țigările E coloquei um cigarro no boneco fumador. și am pus țigara la cea păpușă care E fui-lhes falando sobre os problemas, os malefícios do tabaco, enquanto o boneco fumava um cigarro. Și am început să vorbim Conhecem este despre... boneco? Cunoașteți această... Ok. da. Conhecem, conhecem. Continuei a falar com eles. Am început să le vorbesc despre care sunt efectele negative ale fumatului, în timp ce acea păpușă fuma. Mostrei-lhes algumas imagens sobre o cancro do pulmão, Le-am arătat câteva imagini despre cancro da boca, cancerul de plămân și de os gură, problemas originados pelo cigarro. problemele care sunt E aqueles cauzate homens começaram e aqueles homens. Está por aqui. E aqueles homens começaram a ter outra postura. și acei oameni au început să aibă altă postură. O bonequinho acabou de fumar o cigarro. Acea păpușă a terminat de fumat țigara Eu desmontei o boneco, și am dezmontat acea păpușă, tirei um filtro am luat filtrul. e os irmãos que se conhecem sabem que aquele filtro fica manchado. Știți că acel filtru rămâne, se face mai închis la culoare. E lhes disse, este é o efeito de um cigarro. Acesta este efect și le-am spus, acesta este efectul unei țigări. Fui pela sala M-am dus în sală e lhes perguntei, quantos cigarros é que fumas por dia? și am început să întreb, câte țigări E el, fumați pe zi? 20. 20. E tu, 30. 30. E tu, 10. Tu, 10. Outro, 40. Altul 40. E estou a dizer, cada um de vocês Și le-am spus că fiecare dintre voi vai multiplicar esta manchinha, trebuie să multiplicați această culoare que é de um cigarro, care este doar de la o țigară pelo número de cigarros que vocês fumam todos os dias. la numărul de țigări pe care le fumați în fiecare zi. E os vossos pulmões não devem estar muito longe daquilo que eu vos estou a mostrar. Și plămânii dumneavoastră cu siguranță nu sunt departe de ceea ce v-am arătat eu. Os homens ficaram calados. Oamenii au rămas tăcuți E depois, a seguir, só lhes disse o seguinte. și apoi le-am zis următoarele. Nós temos alguns materiais Avem anumite materiale que vos podem ajudar a cuidar da vossa saúde. care vă pot ajuta să aveți grijă de sănătatea dumneavoastră. Apresentei-vos uma coleção de 4 volumes Ne-am prezentat o colecție de 4 volume sobre alimentação, despre alimentație, tratamentos naturais, tratamente naturale, formação pessoal formare personală e o grande conflito. și tragedia veacurilor. Os 4 livros. Aceste 4 cărți Estavam na sala 90 homens au fost în sală 90 de oameni que não tinham muita cultura, care nu aveau multă cultură, tinham pouco dinheiro, aveau puțin bani, mas dos 90, dar din 90, 60 compraram a coleção. 60 au cumpărat colecția. Extraordinar. Quer dizer que ali, numa manhã, durante a manhã, În timpul dimineții ficaram 240 livros. au rămas 240 de cărți. Extraordinar. Estava Muito não simples, nós temos que falar segundo as necessidades das pessoas. Noi trebuie să vorbim în concordanță cu ceea ce au nevoie oamenii, Independentemente da sua condição social. independent de condiția lor socială. Uma vez um colportor chamou-me Într-o zi, un colportor m-a sunat e disse-me o meu território não é bom, și mi-a spus teritoriul meu nu este bun. não consigo vender nada, Nu reușesc să vând nimic e eu fui visitar. și am fost să vizitez. Então o que é que tu fazes aqui? Și atunci ce faci aici? Ah, já está tudo feito, já visitei as escolas, Deja am făcut tot, am os vizitat centros de școlile, saúde, centrele de sănătate, já visitei o hospital, deja am vizitat a spitalul, polícia. poliția. Então eu disse, então vamos trabalhar. Și i-am spus, haideți să lucrăm. Vamos começar aqui nesta rua. Hai să începem pe această E stradă. começamos de casa em casa. Din casă în casă. Pessoas humildes, Persoanele umile. em bairros sociais. Não sei se aqui se bairro social, um bairro do Estado. În cartiere, în casele sociale. În casele sociale care sunt oferite de către stat pentru persoanele Pessoas, cămine pessoas sociale. humildes, Persoane umile. mas que estavam sensíveis à nossa mensagem. Dar care erau sensibile la mesajul nostru. Quando acabamos o dia pela tarde, După ce am terminat
tínhamos vendido 5 coleções de 4 livros. Am vândut 5 colecții de câte 4 cărți. 20 livros. 20 de cărți. E o comportor disse, como é que é possível? Colportorul a spus, cum E este posibil? fizemos assim um bocadinho da rua. Am făcut doar o mică bucată din stradă. Nós não podemos selecionar as pessoas. Noi nu putem să selecționăm persoane. A nossa mensagem é toda a gente. Mesajul nostru este pentru toți. Não podemos selecionar a sociedade. Nu putem să selecționăm, să împărțim societatea. Jesus, quando esteve nesta terra, falava com toda a gente. Iisus, când a fost pe acest pământ, a vorbit cu toată lumea. Misturava-se com as pessoas, Se amesteca cu oameni. independentemente da sua classe social. Indiferent de clasa lor socială. Irmãos, às vezes eu penso que a nossa mensagem, de alguma forma, não pode ser elitista. A nossa mensagem é dirigida a toda a gente, não a classes sociais. Trebuie să vă gândiți că mesajul nostru nu este doar pentru unele clase sociale, este pentru toate. Não sei se aqui há essa tendência também. Nu știu dacă și aici este aceeași tendință. Não. Sim. Avem de Não lucrat. sei. Eu, como não sou de cá, estou tranquilo. Cum eu nu sunt de aici, stau liniștit. Irmãos, todos nós temos que encontrar o melhor método. Toți dintre noi trebuie să găsim cea mai bună metodă. E temos que encontrar as melhores estratégias para ter sucesso. Trebuie să găsim cele mai bune strategii pentru a obține succes. Temos que nos questionar diariamente. Trebuie să ne punem întrebări zilnic. Porquê é que eu não vendo? De ce eu nu vând? Porquê é que as pessoas não me atendem? De ce persoanele nu răspund? Qual será o problema? Care ar fi problema? E lembrem-se de uma coisa. Și mi-am zis de un lucru. O problema nunca é das pessoas. Problema niciodată nu este a persoanelor. O problema é nosso. Problema e a noastră. O problema está comigo. Problema este cu mine. Por isso nós temos que saber fazer uma avaliação muito concreta sobre a nossa postura. De aceea noi trebuie să facem o evaluare foarte corectă în privința Sobre posturii os noastre. motivos que nos levam ao trabalho. A motivelor care ne duc, ne dau motivație să lucrăm. E ontem eu perguntava ao Corina quantas apresentações é que ela precisa de fazer para ter uma venda. Și el a întrebat pe Corina de câte prezentări are nevoie ca să ia ca să vândă o carte. E ela disse mais ou menos 3 ou 4 apresentações e tem uma venda. Ea mi-a zis că aproximativ 3 sau 4 și abia apoi voi face o vânzare. Ok. E a irmã, quantas apresentações precisa para ter uma venda? Câte prezentări faceți până să reușiți să faceți o vânzare? Nu este mereu la fel. Depinde. Ești la stand, Em média, em média, em média. Nu e sempre igual. Sim, mas quando vai trabalhar de porta a porta, por exemplo. Când lucrați din casă în casă, de exemplu, cam câte faceți? Vizitați 3, 4 și apoi o vânzare sau 4 ou 5. 4, 5. Ok. E mais, quantas? La fel. Quantas? Dați exemple. Mai, La fel. 4 ou 5. Ok, muito, muito bom. Então quer dizer, irmãos, que nós temos que pensar que. Vamos avançar, muito bem. Quer dizer que se nós para realizarmos uma venda, precisamos de fazer 5 contactos. Esta é a média em Portugal. 5 contactos firmes, dando os 4 passos da venda. În media în Portugal este ca aproximativ, la fel ca și aici, cam în jur de 5 persoane reușiți să contactați, doar una cumpără din aceste E nestas negações nós não contamos aquela pessoa que não nos atende. Dar în aceste contacte nu numărăm și persoanele care nu ne răspund. É quando fazemos uma apresentação completa, Doar atunci când facem o prezentare completă, dando os 4 passos. din cele 4 pasuri. A aproximação, Apropierea, introdução, introducerea, demonstração demonstrația e conclusão. și concluzia. Quando nós fazemos 5 vezes este processo, Și noi când facem de 5 ori acest proces, mais ou menos temos uma venda. aproximativ avem o vânzare. Quer dizer que tivemos 4 pessoas Vreau să spun că avem 4 que nos persoane disseram que não. care ne spun că nu. Então, se eu quero ter 2 vendas, Și, atunci înseamnă că dacă eu vreau să am 2 vânzări, quantos nãos é que eu vou precisar de ouvir? câte nu voi auzi? Em média, În medie. Aproape 8. 8? 8. Se eu quiser 4 vendas, Dacă em eu vreau să média, fac în medie
4 Quantos lucrări, nãos é que eu vou precisar de ouvir ao longo do dia? câte refuzări voi auzi? 16. 16. Quantos de vocês é que têm coragem para ouvir 16 vezes a palavra não? De câte ori aveți dumneavoastră voi curajul să auziți de 16 ori cuvântul nu? Aqui na Roménia os computadores só gostam do sim. Aici, în România, comportorile le place de da. Eu também. Și e la fel. Mas temos que aprender a gostar do não. Dar trebuie să învățăm să ne placă. Porque se nós não aprendemos a gostar do não, Dacă nu învățăm să ne placă, o que é que vai acontecer? Podes continuar. ce se va întâmpla? Sim, podes. 4 nãos com um sim, ok. Então temos que ver isso, fazer esta média. Se a razão das suas vendas é de 5 contactos, uma venda, Dacă avem 10 contactos, 2 vendas, 15 contactos, 3 vendas. 15 contacte, 3 vânzări. Os irmãos aqui na Roménia, quando estão a fazer o seu trabalho porta a porta, nos seus contactos, quantas entrevistas em média fazem por dia? Când faceți lucruri Computadores a tempo inteiro. colportorii cu normă întreagă, când faceți din ușă în ușă, din casă în casă, câte contacte reușiți să faceți întregi, complete, prezentări? În jur de 30. Mais ou menos em média, por dia. 20? Pe zi, aproximativ, în medie, o persoană cu normă întreagă, dacă faceți din casă în casă. 20? 20 apresentações? 20, 25, ok. Quando os irmãos vão fazer uma apresentação, Când faceți o prezentare, quanto tempo demoram numa apresentação? cât vă ia să faceți prezentarea? Quanto tempo? 1 minuto? Și 25 de minute. Laura, quanto tempo demoras? Vamos, irmãos, vamos visitar uma família. A família nos atende com cordialidade Dacă vizităm o familie și ne primește cu ospitalitate, e temos a oportunidade de apresentar os nossos materiais. avem oportunitatea să le prezentăm materialele noastre. Quanto tempo precisamos para fazer isso? Cât timp ne ia ca să facem asta? Noi facem și teste medicale, explicați. Ah, sim, com testes, não é? Com testes. Ok. Grăsimea, Sim, sim, sim. Muito bem. Mas exact, am înțeles. com tudo, com tudo. Os testes quanto tempo demoram? Cât durează testele? Depende das pessoas, não é? Claro, claro. Muito bem. Eu stau cu Nu totul. știu, dar pentru o persoană, cât durează pentru o persoană să faceți o persoană? E depois de fazerem os testes, După ce faceți testele, à família toda, toată familia, pode demorar 10, 15, 20 minutos, depende do número das pessoas. și poate dura între 20-25 de minute, depinde de numărul de persoane, Quanto tempo dedicais à apresentação dos livros? cât vă dedicați pentru a prezenta cărțile? 10 minutos. 10-15 minute. 10, 15. Ok. Claro que nós não temos uma quantidade de tempo fixa. Bineînțeles că nu avem o cantitate de timp fixă. Depende da disponibilidade das pessoas. Depinde de disponibilitatea persoanelor. Mas sabem que uma vez Dar știți că odată eu estava a apresentar um livro numa família eu am început să prezint o carte unei familii e a família, muito simpática, și familia era foarte drăguță. me deixou falar. M-a lăsat să vorbesc. E eu falei. Și eu am început să vorbesc. E ela, muito bem, eu falei. A zis foarte bine și am continuat să E no fim, quis fazer a conclusão Și la sfârșit am vrut să fac concluzia e ela não quis comprar. și n-am vrut să cumpere. E ela disse-me assim, Și ea mi-a spus, você já me explicou tanta coisa dacă vreau să mi-ați explicat atâtea, que eu já não preciso de comprar o livro. nu mai am nevoie să cumpăr. Super! É verdade. O que nós devemos fazer Ce ar trebui să facem
que eu recomendo aos colportores em Portugal, Ce le recomand lucrătorilor din Portugalia, por exemplo, um livro de saúde, de exemplu, la o carte de sănătate, fala de 30 ou 40 doenças, care vorbește despre vreo 20 sau 30 de boli, que fixemos a nossa apresentação em dois assuntos. și să ne fixăm prezentarea doar pe două subiecte. Doenças cardiovasculares Boli cardiovasculare e a depressão. și depresia. E estes dois assuntos, Și aceste două subiecte, desenvolvê-los bem. să le dezvoltăm foarte bine. Saber falar delas. Să știm să vorbim despre ele. Fazer com que as pessoas vejam que nós sabemos o que estamos a dizer. Ca persoanele să vadă că noi știm despre ce vorbim. Conduzir a pessoa ao livro, Să le arătăm acele persoane cartea, mostrando-lhe alguns factos, să le arătăm câțiva factori, entusiasmá-la să-i entuziasmăm e no final lhe dizer: și la sfârșit să le spunem. a senhora tem aqui um tesouro. Și aici aveți o comoară. Tal como isto que eu lhe disse, Așa cum v-am spus, encontrará muito mais doenças veți găsi mult mai multe boli e onde poderá encontrar uma solução. și unde veți putea găsi o soluție. Suscitar a curiosidade. Să-i treziți curiozitatea. Não transmitir tudo. Să nu transmiteți chiar tot. E penso que para a apresentação dos materiais, Și cred că pentru prezentarea materialelor, dando os 4 passos da venda, având cei 4 pași al vânzării, 10 minutos está muito bem. 10 minute este foarte bine. É o suficiente. E suficient. Muitas vezes De multe ori, surgem oportunidades para nós falarmos sobre outras coisas. apare oportunitatea să vorbim și despre alte lucruri. Por exemplo, De exemplu, enquanto estamos a fazer os testes, în timp ce facem testele, enquanto estamos a falar sobre os nossos materiais, sau în timp ce vorbim despre materialele noastre, muitas vezes a nossa conversa deriva para problemas espirituais. de multe ori conversația noastră derivă la problemele spirituale. E o que fazer aí? Și ce ar trebui să fac? Querem saber a minha opinião? Vreți să știți opinia mea? Ok. Eu vou dar. Am să vă spun. Quando me aparece alguma pessoa que se interessa com questões espirituais, Atunci când mi se pare că o persoană este interesată de subiecte spirituale, converso um bocadinho conversez un pic e digo o seguinte à pessoa: și zic următoarele. Dona Juliana, o nome qualquer, Doamna Julieta, já vi que a senhora se interessa por assuntos espirituais. am văzut că sunteți interesată de subiecte spirituale Eu também me interesso muito por assuntos espirituais. și pe mine mă interesează foarte mult aceste Mas aspecte. sabe, Dar știți, este é o meu trabalho acesta este lucrul meu e tenho que continuar com o meu trabalho. și trebuie să-l continui cu el. Talvez possa combinar com a senhora Poate putem să ne înțelegem uma outra hora într-o altă oră em que eu a possa visitar în care eu vă pot vizita. e então eu vou falar consigo sobre assuntos espirituais. Și atunci să putem vorbi despre aceste subiecte spirituale. E a pessoa diz: muito bem, Și acea persoană zice foarte bine, pego na minha agenda îmi notez în agenda e marco com a senhora a hora e o dia. și fixez cu acea doamnă ziua și ora. E continuo a trabalhar. Și continui treaba. Este é o trabalho de um colportor. Acesta este lucrul unui colportor. A função de um colportor é colocar os nossos livros. Funcția unui colportor este să ne dăm cărțile. E então, nós que gostamos de assuntos espirituais, Și nouă care ne plac subiectele spirituale, fazemos isso dentro do nosso horário. trebuie să facem asta în orarul nostru, în programul Eu, a nostru. cada colportor em Portugal, Și fiecare colportor din Portugalia eles têm que fazer 7 horas de trabalho por dia. trebuie să facă 7 ore de lucru pe zi. Não são 7 horas de estudos bíblicos. Nu sunt 7 ore de studii biblice. São 7 horas de trabalho com os nossos livros. Sunt 7 ore de lucru cu cărțile noastre. E depois do tempo do colportor, Apoi, după acest timp, ele dedica tempo aos estudos bíblicos. apoi dedică timp studiilor Pela biblice, noite, seara, pelo sábado, pelo domingo. duminica. Alguém ficou chocado? A rămas ceva șocat. Porque a nossa prioridade Prioritatea noastră é colocar a nossa literatura em casa das pessoas. este să lăsăm literatura în casele oamenilor. Porque muitas vezes De multe ori, as pessoas querem satisfazer algumas curiosidades unele persoane vor să-și satisfacă anumite curiozități e
muitas vezes nós, naquele pouco tempo, não somos capazes de satisfazer a curiosidade. Și de multe ori, noi în acel timp sigur nu suntem capabili să spunem tot. Nós temos alguns seminários de preparação para os colportores em Portugal sobre questões espirituais. Avem în Portugalia anumite seminarii de pregătire pentru colportori, Não só para colportores, como também para membros de igreja. nu doar pentru colportori, ci și pentru membrii bisericii. E lhes dizemos que quando eles vão visitar alguém a casa para estudar a Bíblia, Și le zicem că atunci când merg la cineva să viziteze pentru a studia Biblia, também tem que ter um tempo. trebuie să își fixeze un anumit timp. Não podemos tentar dar a religião toda de uma vez. Nu putem să ne dăm religia toată o singură dată. O que nós recomendamos é que quando estamos a estudar a Bíblia com alguém, Atunci, recomandăm că atunci când studiem cu cineva, o máximo meia hora. maxim ar trebui o jumătate de oră. E marcar outro encontro. Și să stabilim o altă întâlnire. Porque às vezes, Pentru că uneori, e eu já cometi esse erro, eu am comis această greșeală, as pessoas têm muita curiosidade, cum persoanele sunt foarte curioase, começam-nos a fazer muitas perguntas, încep să ne pună multe e do întrebări sábado, și de sabat, e do dízimo, și e da Virgem Maria, și de e da ressurreição, și da ressurreição, și de înviere. e nós na nossa ânsia respondemos a tudo. Și noi, fiind foarte entuziasmați să le răspundem la toate, As pessoas não estão preparadas para ter estas respostas și persoanele nu sunt pregătite să primească aceste răspunsuri. e vão se desinteressar. Și rămân dezinteresate la final. Tem que ser progressivo. Trebuie să fie progresiv. E temos que ser nós sempre a comandar o estudo. Și noi suntem cei care să conducă studiul. Alguém me pergunta, Cineva m-a întrebat. eu gostava muito que o senhor falasse sobre a Virgem Maria. Mi-ar plăcea mult să vorbim despre Fecioara Maria. Eu também quero falar sobre esse assunto. Și am spus și mie mi-ar plăcea să vorbim despre Sabe que eu também acredito em Maria. Știți că și eu cred în Maria. Mas hoje não é o dia para falarmos sobre isso. Dar astăzi nu este ziua pentru a Outro vorbi dia vou despre falar acest consigo sobre esse assunto. În altă zi vom vorbi despre acest E leva a pessoa para outras questões. Și duc persoana să vorbim despre alte subiecte. Mais daqui a um pouco irei falar-vos sobre evangelização. Acum câteva minute vă voi... După aceea vă vorbesc despre evangelizare. Mas vou antecipar que eu posso me esquecer. Dar vreau să anticipez ca să nu uit. Muitas vezes nós como colportores, De multe ori noi, ca și colportori, devemos tentar levar as pessoas, e como membros de igreja também, trebuie ca să ducem persoanele, ca și biserica la fel, devemos tentar levar as pessoas a conhecer a Cristo. trebuie să îi ducem să cunoască pe Dumnezeu, pe Hristos. Devemos fazer com que as pessoas se tornem cristãs Trebuie ca să încercăm să facem pe oameni să devină creștini e não adventistas do sétimo dia. și nu adventiști de ziua 7. Corect? Porque depois, se a pessoa for um bom cristão, După ce persoana devine un creștin bun, vai se tornar um adventista do sétimo va dia. deveni un adventist de ziua 7. E às vezes nós trocamos as coisas. Și de multe ori noi curcăm lucrurile. Queremos logo que as pessoas se tornem adventistas antes de se tornarem cristãs. Vrem ca persoanele să devină adventiste Tudo tem o seu tempo. înainte ca să devină Mas depois vamos falar sobre isso na hora seguinte, está bem? Dar vom vorbi Vamos voltar ao nosso tema. Temos que aprender a gostar do não. Já sabemos que é a lei da média. Quanto mais contactos eu tiver, mais possibilidades tenho de ter um sim. ca să facem o medie, cu cât avem mai multe contacte, cu atât mai multe dau voie primi. Por isso vamos aprender a gostar do não. De aceea trebuie să învățăm să ne placă de nu. Ainda que não venda, aproveite para quê? Para aprender, mudar o que precisa mudar, desenvolver, praticar, subir na escada do sucesso. Chiar dacă nu reușiți să vindeți, profitați de fiecare contact pentru a învăța, pentru a schimba ce trebuie schimbat, pentru a se dezvolta, pentru a practica și pentru a urca pe scara succesului. Por isso, quando eu vou falar com alguém De aceea, atunci când eu vorbesc cu cineva e se não vender, și dacă nu vând, quando regressam, când mă întorc, eu devo-me questionar. trebuie să îmi pun întrebări. Porquê é que eu não vendia? De ce nu am vândut? O que é que se passou? O que é que eu fiz de mal? Ce s-a întâmplat? Ce nu am făcut bine? Como é que eu me aproximei daquela pessoa? Cum am apropiat de această Como é que eu a procurei entusiasmar? Cum am căutat să-i Como é que eu procurei criar interesse? Cum am căutat să-i fac interes? Sabem que em Portugal, Știți că în Portugalia, tenho que falar de Portugal que é o meu campo, vorbesc de Portugalia, că este... às vezes há irmãos colportores que são muito firmes nos seus princípios. Sunt mulți colportori care sunt foarte fermi în principiile lor.
Mas quando nós vamos falar com as pessoas, Dar când vorbim cu persoanele, nós estamos a falar com pessoas com outra mentalidade. vorbim cu persoane cu o mentalitate total diferită. De alguma forma, as pessoas devem pensar que nós estamos ali para lhes impor o nosso pensamento. De multe ori, când vorbim cu persoanele, avem impresia că noi trebuie să ne impunem gândirea noastră. Eu estou a falar sobre um livro de saúde. Dacă vorbim despre o carte de sănătate, Uma vez estava com um colportor eram cu un colportor e estávamos a falar sobre a carne. și vorbeam despre carne. E a pessoa estava a falar connosco, Și acea persoană vorbea cu noi. disse, eu gosto muito de carne. Mie îmi place mult carnea. E o colportor que estava aqui Colportorul a început să disse, zică, a senhora faz muito mal, doamna face foarte rău. vai ter um cancro. O să faceți cancer. Não pode ser assim. Nu poate fi așa. Não pode. Claro que nós sabemos que a carne faz mal à saúde. Bineînțeles că știm că carnea face rău sănătății. Mas as pessoas de fora Dar persoanele de afară nem sempre se apercebem dessas coisas. nu știu întotdeauna de astfel de lucruri. Irmãos, nós somos uns privilegiados. Frații, noi suntem privilegiați. Porque temos acesso a muitos conhecimentos. Pentru că avem acces la foarte multe cunoștințe. Mas o mundo fora pensa de outra maneira. Dar lumea de afară gândește altfel. Tem outros valores. Are alte valori. E nós temos que ser flexíveis. Și noi trebuie să fim flexibili. Quando nós entramos em confronto com o cliente, Atunci când noi intrăm în disconcordanță cu clientul, não vamos conseguir vender. noi nu să reușim să vindem. Porque não criamos simpatia. Pentru că nu creăm simpatie. Como é que nós podemos responder a uma pessoa quando nos diz que gosta de carne? Cum putem răspunde unei persoane care ne zice că îi place carnea? Muito bem. Foarte bine. Eu vou-lhe mostrar Am să vă arăt que hoje em dia că astăzi os médicos medicii apresentam alguns possíveis malefícios do uso da carne prezintă anumite riscuri atunci când consumăm carne. e sugerem outras alternativas. Și îi sugerez alte alternative. E avanço com a minha apresentação. Não falo mais de carne. Continui cu prezentarea mea, nu mai vorbesc despre carne. Ok? Compreendem? Înțelegeți? Nós não podemos ter situações de choque com o cliente. Nu putem să avem situații de șoc cu clienții. Eh, care să Há muitos anos atrás eu visitei um senhor que é engenheiro Acum câțiva ani am vizitat un om care este inginer e ele sempre nos comprou os livros de alimentação. și întotdeauna ne cumpăra cărțile de alimentație. Nunca lhe falei sobre a questão da carne. Niciodată ne-am vorbit despre problema cărnii. Passado um ano, quando eu fui fazer a renovação da assinatura, Anul trecut, când am fost să reînnoiesc abonamentul, o engenheiro mandou-me sentar inginerul m-a invitat să mă așez e disse-me o seguinte: și mi-a zis următoarele. Senhor Artur, Domnule Artur, que livros é que traz este ano? ce cărți aduceți anul Que acesta? novidades é que o senhor tem? Ce noutăți aveți? E eu tinha alguns livros e eu disse: mas porquê é que faz essa pergunta? Aveam ceva cărți, dar am întrebat, de ce puneți această întrebare? Porque um comportor responde a uma pergunta sempre com uma pergunta. Pentru că un colportor întotdeauna răspunde la o întrebare cu o altă întrebare. E então ele disse-me: Și atunci el mi-a spus, sabe que os livros que o senhor ano passado me vendeu, știți cărțile care mi le-ați vândut anul trecut? eu não tive tempo para os ler. Nu am avut timp ca să le citesc. Mas a minha mulher começou-os a ler. Dar soția mea a început să le citească. E já há 6 meses Și de 6 luni que nós deixámos de comer carne. nu mai mănânc carne. Amin? Claro. Os nossos livros são mensageiros. Cărțile noastre sunt mesageri. Falam por eles. Vorbesc pentru ele. Mostrar os seus conteúdos, Își arată conținutul, mostrar que há alternativas, să le arătăm care sunt alte mas a motive. decisão é sempre do cliente. Dar decizia întotdeauna É sempre da este cea a pessoa. clientului, de a Por isso persoanei. nós temos que desenvolver o nosso espírito também de tolerância De aceea noi trebuie să ne dezvoltăm și spiritul de toleranță e ter uma atitude correta para com as pessoas. și să avem o atitudine corectă față de persoane. No meu ministério, În departamentul meu tenho encontrado situações muito difíceis que às vezes há comportores que têm com clientes. am întâlnit situații foarte dificile pe care le au colportorii cu Clientes que nos chamam clienți care ne sună, e que se sentiram incomodados com a visita do comportor. care se simt incomodați de vizita colportorului. Não pode ser, irmão. Nu se poate așa. Nós somos um enviado do céu. Noi suntem trimiși de cer. Em Portugal nós dizemos que o cliente tem sempre razão. În Portugalia zicem că clientul are întotdeauna dreptate. Aqui também, Și aici la fel. o cliente é o rei. Clientul este regele. Não o podemos confrontar. Nu putem să-l confruntăm. Ok, vamos avançar. Os estímulos negativos
também são úteis na aprendizagem. Stimulii negativi sunt de asemenea utile în învățare. Quando uma criança coloca um dedo no lume, Atunci când un copil bagă degetul în lumânare, tira logo. îl trage repede. Não torna a colocar. Nu mai le punem. Porque aprendeu com aquele estímulo negativo. Pentru că a învățat acel stimul E de negativ. alguma forma nós também temos que desenvolver esse espírito. Și noi la fel trebuie să dezvoltăm acest spirit. Temos que desenvolver o nosso sentido de humor. Trebuie ca să ne dezvoltăm simțul umorului. Vocês gostam de se rir? Vă place să râdeți? Eu gosto muito de me rir. Mie îmi place foarte mult să râd. Mas a minha mulher ri-se mais do que eu. Dar soția mea râde mai mult decât mine. Eu gosto de me rir, irmãos. Îmi place să râd. Sabem que em Portugal Știți că în Portugalia, há psicólogos psihologii, que fazem sessões sunt psihologi care fac sesiuni de terapia de riso. de terapie de cu râs. Aqui também? Și aici la fel, Não. Em Portugal vão grupos de pessoas în Portugalia sunt grupuri de persoane a uma terapia, care merg la o terapie, pagam 50 euros cada pessoa plătesc 50 de euro fiecare persoană e ficam ali numa sala și sunt toți într-o uma sală, hora o oră, a rir. râzând. É verdade. E adevărat. Ce zici de Sabem que o sorriso Știți că zâmbetul nos estimula cerebralmente. ne stimulează cerebral E o comportor tem que ser uma pessoa de sorriso. și comportorul trebuie să fie tot timpul cu Nu zâmbetul poate pe buze. Nu Ser uma pessoa triste. Não! supărat. Nós temos que ser pessoas e ver sempre o lado positivo das coisas. Trebuie întotdeauna să vedem Eu gosto de me rir, irmãos. îmi place să râd. Sabem que em Portugal Că în Portugalia, há psicólogos psihologii, que fazem sessões sunt psihologi care fac sesiuni de terapia de riso. de terapie de cu râs. Aqui também? Și aici la fel, Não. Em Portugal vão grupos de pessoas în Portugalia sunt grupuri de persoane a uma terapia, care merg la o terapie, pagam 50 euros cada pessoa plătesc 50 de euro fiecare persoană e ficam ali numa sala și sunt toți într-o sală, uma hora o oră, a rir. râzând. É verdade. E adevărat. Ce zici de Sabem que o sorriso Știți că zâmbetul nos estimula cerebralmente. ne stimulează cerebral E o comportor tem que ser uma pessoa de sorriso. și comportorul trebuie să fie tot timpul cu Nu zâmbetul poate pe buze. Nu Ser uma pessoa triste. Não! poate fi supărat. Nós temos que ser pessoas e ver sempre o lado positivo das coisas. Trebuie întotdeauna să vedem partea pozitivă a lucrurilor. E tentar, às vezes, rir-nos das nossas próprias desgraças. Și să încercăm de multe ori să râdem de problemele noastre. Rir-nos dos nossos erros. Să râdem de greșelile noastre. Vocês são capazes de se rir naquilo que erram? Sunteți în stare să râdeți de ceva ce ați greșit? Sim? Sabem que eu vou fazer uma confidência. O să fac o să vă spun ceva despre mine. Eu de manhã, quando me levanto, Dimineața când mă trezesc, vou à casa de banho mă duc la baie e olho-me ao espelho. și mă uit în oglindă. E digo assim: Și spun așa. que cara é essa, Arthur? Ce față e asta? Tu assim não vais a lado nenhum. Așa nu te duci nicăieri. Tu assim hoje não vais conseguir fazer nada. Astăzi nu vei reuși să faci nimic. Muda essa cara. Schimbă fața. Eu estou a falar com um espelho, para mim. Și vorbesc cu oglindă. E isso me cria boa disposição. E rio-me, e rio-me. Și asta mă bine dispune și încep să râd. É importante nós sabermos fazer isso. E important să putem face asta. Olharmos para o espelho todos os dias e perguntar: que cara é essa? Să ne uităm în oglindă fiecare și să zicem ce fel de față e asta. Porque é essa cara que os vossos clientes vão ver. Pentru că asta este fața care o să vadă clienții dumneavoastră. Temos que desenvolver o nosso sentido de humor. Trebuie să ne dezvoltăm simțul Melhor as suas técnicas. să ne îmbunătățim É tehnic. importante nós melhorarmos as técnicas. Principalmente, como eu vos falei ontem, sabermos fazer uma boa aproximação. E bine ca să facem, să ne putem apropia de clienți. A nossa apresentação, Prezentarea o noastră, nosso aspecto, aspectul nostru, o cabelo bem penteado, părul bine pieptănat, uma gravata a condizer com a camisa, o cravată care să se potrivească cu cămașa, não usar cores agressivas, să nu folosim culori agresive, os sapatos sempre limpos, papucii totdeauna curați, a pasta limpinha, dosarul curat, as unhas limpas, unghiile curate, tudo. tot. Uma
vez estava com um colportor Într-o zi eram cu un colportor. e ele estava a apontar o livro assim com a unha Și el se uita la carte e a cu unha estava degetul tão suja și era așa de murdară que até eu tive vergonha. că mi-a fost un pic de rușine. Por isso um colportor nunca aponta com o dedo. De aceea colportorul niciodată nu arată cu degetul. Claro, com a caneta, né? Nós estamos a falar com um cliente e apontamos assim. Și arătăm cu pixul, Mas nu cu sempre, degetul. sempre com muita, sempre em condições. O sucesso requer sempre algum esforço. Succesul presupune întotdeauna un efort. Às vezes há pessoas no mundo que atingem o sucesso sem esforço, Sunt uneori persoane în lume care ating succesul fără efort, mas são muito poucas. dar sunt foarte puține. O sucesso requer sempre esforço. Succesul întotdeauna Aplicação. presupune efort. Sabem que nós em Portugal, Știți că noi în Portugalia alguns comportores têm um método interessante. câțiva colportori au o metodă foarte interesantă. Trabalham o dia todo Lucrează toată ziua, e às vezes não corre muito bem. de multe ori nu merge așa de bine. O seu horário termina às 6 da tarde Orarul lor se termină la ora 6 după masa e às vezes há um dia que não se vende. și uneori sunt zile în care nu se vinde nimic. E muitos comportores têm um pensar muito interessante. Mulți colportori au o gândire foarte interesantă. Às 6 horas acabou o seu trabalho La ora 6 se termină lucrul lor e eles vão fazer a seguir și fac următoarea. a venda do anjo. A venda do anjo. Fac vânzarea către un înger. Conheceis a venda do anjo? Cunoașteți acest fel de vânzare? Nós fazemos o nosso horário. Ne facem programul. Fazemos isso muito com os jovens. Facem asta mult cu tinerii. Dizemos aos jovens, o nosso trabalho hoje acaba às 6. Și le spunem lucrurile noastre se termină aici. Eles vêm aos carros, Și vin la mașini. conversamos um bocadinho com eles, Vorbim un pic cu ei. oramos com eles Ne rugăm. e dizemos assim: Și le spunem așa. agora vamos fazer a apresentação do anjo. Și acum să facem prezentarea îngerilor. E cada um vai fazer uma apresentação. Fiecare dintre ei face o prezentare. E às vezes é a única venda do dia. Și uneori este unica vânzare din acea zi. É interessante, experimentem fazer isso. Interesant, încercați Façam o vosso să trabalho. faceți-vă lucruri E depois ponham o vosso anjo a falar por vocês. și apoi puneți-vă îngerul să vorbească pentru Por vosso dumneavoastră, intermédio. prin intermediul dumneavoastră. Porque há sempre um anjo que nos acompanha. Pentru că întotdeauna un înger este cu noi. E esse tipo de ligação nós temos que ter diariamente. Și acest tip de legătură trebuie să avem E mult în fiecare importante. zi. E foarte important. Mais que uma simples venda, a visita do colportor é de um enviado do céu e deve exercer uma influência positiva, venda ou não venda. Mai mult decât o simplă vânzare, vizita colportorului este cea a unui trimis al cerului și trebuie să exercite o influență pozitivă, chiar dacă vindem sau nu. São palavras de Helena White. Sunt cuvinte ale lui noi. Surgirão dificuldades que provarão a vossa fé e paciência. Enfrentai-as com bravura. Olhai o lado luminoso. Se a obra está em embaraço, assegurai-vos que não é por vossa culpa e então prosseguir regozijando-vos. Lá, já leram? Compreenderam? Veți întâlni dificultăți care vor pune la încercare credința și răbdarea. Înfruntați-le cu curaj. Uitați-vă la partea bună a lucrurilor. Dacă lucrarea este în dificultate, să vă asigurați că nu este din vina voastră și apoi să mergeți mai departe bucurându-vă. Compreendem? Podes pensar a seguinte, a outra citação de Helena White, do Desejar Todas as Nações. Un moment. Sim. Deci noi punem Não perceberam? Mas tu, mas a ti... Mas quem é que põe a questão? Quem põe a questão? Sim, sim, põe a questão, podes pôr. Não é assim. Să faceți o prezentare, deci cum ați face unui înger, de exemplu. Deci, de exemplu, dacă n-ați vândut ceva într-o zi, acea vânzare, de exemplu, acea prezentare să fie singura vânzare care ați făcut-o în acea zi. Faceți o prezentare unui înger. Dar îngerii nu cumpără. Claro. O que esta nossa ação pretende ter, Ce vrem să facem, ce vrem să spunem prin această
pretende atingir dois objetivos. Vrem să atingem două obiective. Primeiro, o objetivo da motivação. Primul obiectiv este cel al motivării E segundo, lembrarmos que dependemos sempre de alguém. și al doilea să ne amintim că întotdeauna depindem de cineva. Porque acredito que nós muitas vezes saímos de casa na nossa força Pentru că de multe ori cred că ieșim din casă doar prin puterile noastre, e não tanto na força do Senhor. nu atât de mult prin puterea lui Dumnezeu. Por isso, muitas vezes, a nós, coordenadores, De aceea, de multe ori, coordonatorii temos que noștri, fazer o clique na cabeça das pessoas. noi trebuie să facem un click în E mințile quando, oamenilor. quando um jovem vai fazer a venda do anjo Și atunci când un tânăr face vânzarea unui înger e consegue vender, și reușește să vândă, isso é muito importante para ele. asta este foarte important pentru el. Deci suntem noi care vorbim, un fel de ne facem că vorbim. Vorbim doar noi singuri, dar o considerăm ca fiind o vânzare. Cada jovem ora Fiecare tânăr se roagă e pede para que o anjo oriente. și se roagă ca acel înger să E ele vai e escolhe uma casa. se duce și alege o casă. E vai àquela casa. Merge la acea casă. É um fator de motivação. Este un factor de motivație. Compreenderam todos? Ați înțeles? Não quero que fique confusão. Vreau să... Nós não vendemos em anjos. Nós não vendemos em anjos. Nu vindem îngerilor. Nem os anjos falam por nós. Dar îngerii vorbesc pentru noi. Queremos ser usados pelos anjos. Vrem ca să fim folosiți Ok. de către îngeri. Podes ler esta também agora? Não. Isso, podes ler esta mensagem?